Astăzi vernisăm a 5-a ediție a concursului internațional de creație plastică, odată ca niciodată. Expoziție a premianților, care cuprinde peste 400 de lucrări, selectate dintr-un total de peste 2000 de lucrări trimise de copii din 8 țări. Și ne bucurăm că, iată, cu fiecare ediție numărul țărilor crește. Asta înseamnă că concursul nostru are o audiență din ce în ce mai mare și numărul mare de lucrări foarte bune, foarte frumoase, foarte inspirate, arată până la urmă acest apetit extraordinar pe care tinerii îl au pentru cunoaștere prin creația artistică, prin creația plastică. Cred că selecția pe care am reușit să o facem, anul acesta eu am fost președintele juriului, e una elocventă pentru, cum vă spuneam, pentru apetitul creator al tinerei generații. Așteptăm în această seară, la vernisaj, foarte multă lume, foarte mulți copii, foarte mulți părinți, pentru că și Bistrița are o prezență remarcabilă în această expoziție, cu peste 200 de lucrări, așa că acest lucru e îmbucurător și sperăm să fie de bun augur și pe viitor, pentru că iată, Bistrița, având o filială a Uniunii Artiștilor Plastici puternică, și tânăra generație se pregătește să intre în acest joc al culturii.